Guarda, una domanda. Ieri sono entrato di qua, Sì. ho preso il biglietto, ma da Spezia non sono riuscito a pagare perché c'è il show. No, c'era sciopero, non deve pagare nulla. Sicuramente? Sì, sì. Și avem și scutere dacă vrem să închiriem, bicicletă electrică, tot ce trebuie. Mulți ăștia care e jale cu ei. Bună dimineața! Bună dimineața! Trezirea că a venit soarele pe noi. Ce ai zis că? Zic că am avut noroc cu ceasul meu, că l-am avut pus să sune. Zice că am avut noroc cu ceasul, că a sunat alarma la final, că așa a fost pus să sune și altfel nu ne trezeam. Cât e? 7? Cât e? 7 fără un sfert, a sunat 7 fără un 7 fără un sfert, da. Gata, familia Bandi, ne-am echipat bagajiștii și mergem către plajă. Eu n-am văzut atâtea de-astea să țin prin papuci. Țep dă așa? Da. Partea bună a fost că n-am fost niciun țânțar, nimic. Și răcoare, noaptea a fost, am dormit ca boieri, am dormit. Și avem și scutere dacă vrem să închiriem, bicicletă electrică, tot ce trebuie. Ia să vedem, e agitație în stradă sau suntem noi primii? Mamă, uite și aia lume. Oho! Dar cât e ceasul? Că nici mai știu. Nu știu, stai că mă uit. Vreo 7:30, cred, nu? Este 8 și 12. 8 și un sfert, de asta. Poate găsim și noi un loc mai accesibil mai în fața, nu? Nu e prea. Dar deja e cam plin eu. Lumea s-a dus acum. Dacă nu te-ai trezit, noroc că a sunat alarma lui mami, că altfel... Altfel nu ne trezeam. Exact, mergem să amplasăm și noi umbrelele și după care mergem să facem colațiune, să bem cafea, luțați. Dar eu n-am auzit-o. Nu? Ne-ai auzit pe noi, e de ajuns. Hai, că ne-am așezat locul, aproape lângă mare aici, la 5 metri și... Luați-vă telefoanele și hai să mergem la cafea. Hai că mi-am schimbat fața, nu mai sunt așa demolat cum eram dimineața când m-am trezit. Arăt și eu mai fresh. Dacă vreți aici niște copii de Prada, de Gucci, de tot ce vreți, Puma, le găsiți, nu-i problemă. Hai să vedem unde ne punem și noi. Dar pe partea asta e soare, unde e liber nu stă nimeni. Găsim noi un loc. Moviti. Un pic de coadă că m-a aglomerat, dar o trecem repede, nu-i problemă. Deci nu pot să mă abțin din râs. Am luat brioșele, eu mi-am luat cafea normală, Izabela cappuccino și Alina a vrut să-și ia cafea ginseng. Dar ia uite cum e. Am luat cappuccino ginseng, am tot, dar nu avea cappuccino, scria cafea ginseng. Da, ți-am și Gata, am activat modul relax. Fetele la soare și eu, dacă n-a stat numai nu stă așa vreo 2 săptămâni, nu m-aș ridica din ele. Ce păcat că azi e ultima zi, trebuie să plecăm. Pentru cei care n-ați văzut ultimul video, suntem veniți cu cortul pentru 2 zile la mare, dar așa de o ieșire fugitivă. Cam scurtă, din păcate, dar o să mai facem. Da. Ce bine e cu brija mării. Să stai așa să auzi doar valurile. Stați bine? La noi cu porumbul, știi, cu cobelul. Coco. Și trebuie să-mi iau papucii de acolo și mi-e frică să calc acolo. Să-ți aduci pe ai tăi? Mamă, nu e tu. O pun așa în genunchi aici. Ai, și mă întind după ei. Dar mi dai și pe mei, te rog. Imediat. Mamă, frige, știți cum frige? Ca un coarț din nou. Ia. Trebuie să luăm și gunoiul, să-l aruncăm. Ia, Izabela. Aici? Să mi pun aici. Mamă, dezastru, lasă-l aici așa. Hai să mergem să mâncăm, că s-a furat cam mult. Nu mai strânge, lasă-l așa. Umbrelele să le strângem, să luăm astea, să lăsăm să nu le smulgă vântul. Gata, am strâns umbrelele. Hai să vedem dacă mai este lume în apă. Că nici nu v-am arătat pe ziua de azi marea. V-am arătat așa de la distanță. Câte una, alta. Ce mai vedeți și voi pe aici.
prindă lume, cum ziceam și în video anterior. Niciodată de când vin eu în Italia n-am văzut atâta lume cum am văzut ieri. Astăzi ca astăzi, dar ieri era full. Și apa nu chiar curată. Ceva alge, mai ales ieri după amiază era foarte murdară, foarte murdară. Dar din cauza că este portul acolo și îmi pleacă navele în larg, răscolește tot din apă și vin sărăcuțele astea de alge. Hai să mergem să mâncăm. Că deja am obosit. Problema la plaja asta liberă aici, bucata asta, față de alte bucăți de plajă liberă, este că are un singur duș, la cât este de populată și la cât este de mare bucata. Are un singur duș și are o singură toaletă care este acolo. Și aia cuplată față de alte plaje care comunele se ocupă și își dă interesul. În rest, cam atât. Nisipul frigedă ne-a nebunit. Moațe, dacă vreți, din nou Adidas, copia n-are valoare, înțelegeți voi. Și asta e atmosfera. Mai poți, tati, mai poți? Te ustură umerii, nu? Lasă că-ți revii. Astăzi, mâine și trece. Am dat și cu cremă, și cu ulei de cocos, și cu toate. Bine că uleiul de cocos nu prea e protectiv, mai mult atrage bronzatura să te facă mai negru. Hai, cred că o să mâncăm tot unde am mâncat ieri, că ne-a plăcut mâncarea. E și deschis. Pancea, un platou, nu știu cum. Lasă că vedem noi. Imediat. Deci cred că eu o să-mi iau de asta așa. Picada la plancea. Ceva de genul. Izabela vrea burger. Și Alina vrea paste. De care paste vrei? Ragu. Asta e ravioli? Da. Și eu vreau hamburger. Și tu vrei burger. Și eu îmi iau asta așa. Picada asta se vede. Da, și cu o insalată și cu una alta, vedem noi imediat. Alina pregătește masa, cum am mai spus. Aici trebuie să te aranjezi singur, să pregătești masa singur. Tacâmurile, hârtiile, tot și aici comanzi, după care când e gata te strigă și vii și singur, nu ți-aduc la masă. Și la final, bineînțeles că trebuie să strângi totul. Astăzi mâncăm unde am mâncat și ieri la prânz. Dacă vreți să vedeți un loc mai frumos, mergeți la video de dinainte să vedeți o pizzerie frumoasă, Lux se numea, și o pizza de nota aproape 10. 9, nu chiar 10, dar bună și locația super, foarte frumos. Căldura ne doboară la fel ca ieri, 33 de grade. Bine că E mai cald ca ieri, da? Dar coafura rezistă, știi cum e vorba. Rezistăm. În sfârșit, după lungi așteptări, a venit și salata burgerul Izabelei. Deci are ketchup, maioneză, carnea. Frumos, da. Cartofi, ravioli cu un ragu, cârnați salsicea cu cartofi. Și aici mi-am luat eu un platou, salsicea, piept de porc și cu ceva ceafă și un pic de salată. Și hai să avem poftă. Deci astăzi am așteptat noi un pic mai mult decât ieri. Dar e bună mâncarea, la fel ca ieri. Foarte gustoasă, foarte bună. Notat? Noi am venit și Bun burgerul? N-am venit așa la ora asta. Da, am fost de... Nu, cam pe la 1 și ceva, noi aveam până la 12 jumate. Da, bună situația, bună. Bun, sunt foarte bune. Și salata? Iar am făcut ravagii. Am devorat tot. Suntem niște canibali, suntem. Hai că după masă ne-am odihnit un pic, 10 minute am stat și noi. Bine, 10 minute vorba, vine o jumătate, o oră la umbră. Și mergem din nou către mare acum și vreau să vă arăt prețurile. De exemplu, piațola, adică bucata de teren pentru cort, pentru mașină și electricitate, costă 22 de euro. După care 8,50 euro de persoană, plus 40 de cenți de persoană, taxa de sojourn, asta e taxa de la comune, de la primărie, ca așa se pune când te duci în vacanță aici. După care mai ne-a luat 23 de euro pentru ziua de azi, că noi de seară la 9 plecăm și nu stăm până mâine la 10, cum ar trebui să eliberăm.
Și în total, deci am stat de ieri de la 8 până în seara asta la 9 și am plătit 71,70. Eu zic că e ok. Spune curent la... Și pentru 3 persoane. Pentru 3 persoane, cortul, mașina, îți dă curent electric, duș și alea, era comun, dar erau curate și așa. Hai să mergem la mare, oricum e o căldură de murim. Hai de capul meu. A lăsat lumea și plajă și tot și au fugit toți la umbră acolo de cap. E indescifrabil de cald, adică nu știu ce dracu căutăm la ora asta pe plajă noi. Ferească Dumnezeu. Exact. Hai, te-am mai luat o granita de pepene, poate trece mai ușor peste căldură. Tu pepene și tu lămâie. E bun? Îți provoacă sete sau e bun? Nu, e bun. E bun, nu? Gheață. Începe să nu mai îmi placă la mare, m-am înroșit ca dracu. Iau. Și de obicei eu când mă bronzez pe aici, o să mă jupoi și să vedeți că sunt un răpănos pe aici nespălat. Nu mai, uitați-vă cum sunt eu. Rupt. M-a spart. Deci ai să zic, tu nici n-ai stat la soare. Tu ai Păi stat... tocmai că m-a făcut părat fără să stau la soare. Noi am stat la soare. Și tu nu sunteți ca mine. Ia uite. Dar știi de ce? Eu am stat în apă și uite luciul al apei, când stai în apă acolo umed, te bronzează, sare pe tine și te arde, adică reflectează în tine de la Și apă. eu am stat în apă, gen. Păi și tu ești roșie, dar și pe tine tot de la chestia aia te lua mai mult, că tu n-ai stat exagerat Eu la am soare. stat cam aproape o oră. Vezi? Acolo e problema, de la Luciu. Da, este ora cât e? 6? Mai stăm o oră pe plajă aici, 7. Mergem să strângem bagajul, cortul, bla bla bla, facem un duș și după care ne luăm tălpășița că mergem la muncă. 2 zile, mai rău am obosit de când ne-am întâlnit. În sfârșit am ajuns înăuntru în camping, tot bagajul l-am dat afară din mașină. Trebuie să pun prima dată masa, frigiderul și toate după deasupra. Și bineînțeles că ultima dată să strângem cortul, să vedem dacă îl mai strângem să intre în geanta lui. Mai avem și tenda astea care am luat-o după, ca să ne țină umbră. Ceea ce a fost bun și ne-a plăcut. N-au fost în țară deloc, nu ne-a trebuit să aprindem o pastilă, nu nimic. Ia! Și s-a dormit. Buonasera dal camping Pardaccia 1. Informiamo i nostri gentili clienti che stasera alle ore 21:30 ci sarà la sfilata dei cani. Și a fost așa de rece încât ne-am și învelit. Da. Așa că am stat bine. Mai rău, da, le desumflăm repede. Mai rău a fost pe plajă decât aici. Ne-am plăjit mai rău ca aracii lui Pescobar. Mamă, cum sunt ca dracu, sunt ca uitați, roșu rac. Așteptăm că toate dușurile sunt ocupate, toată lumea face baie aici. Ia uite. Este o fără 20 să mergem acasă. Gata, lăsăm peticul de teren Piațola acolo. Gata. Și plecăm către Căsică. Puneți un like acolo să avem noroc să găsim strada liberă, să nu fie aglomerat. Aglomerație, să stau o oră, 2 ore. 8 și un sfert, sperăm la ora asta să nu mai fie așa aglomerat. Da, vedem. Totul e o părăseală, asta o spun așa ca să vă dau o recomandare. Știți că eu recomandările vi le dau gratis, nu mă plătește nimeni, n-am niciun beneficiu de la nimeni. Vi le dau de la mine din suflet. Asta este valabil nu pentru cei din Italia, că cei care trăiesc în Italia știu ei să-și aleagă destul de bine pe unde să ducă la mare sau unde să ducă la munte sau treaba lor. Dar pentru cei din România, care n-ați avut așa multe ieșiri și în viitor o să ieșiți la mare în Italia sau nu știu, propuneți vacanțe în Italia, nu alegeți marea pe partea toscană, pe Liguria, către Roma. Totdeauna mergeți la Marea Adriatică și nu neapărat Rimini, unde i s-a dus numele că, vai, mamă, ce stațiune, știi? Mai jos. Începeți de la Ancona în jos, căutați până la Bari, până în Puglia, până la Taranto și acolo nu o să vă pară rău. Toată partea aia de la Ancona de Adriatică în jos, vă uitați și voi pe hartă, pe Google Maps, când vreți să vă planificați o vacanță și consiliul meu, Adriatica. Dar nu neapărat Rimini. Că aici, pe partea asta,
n-aveți ce vedea pe Toscana, pe Carrara, e doar numele, Carrara, La Spezia, Cutare, Genova, Savona, mai jos Livorno, nu aveți și alte obiective mari în zonă turistice, ca să zicem așa. Ar mai fi o bucată acolo până la Pisa, la Viareggio, dar nici aia nu e chiar wow. Dar în fine, Adriatica e bază. Acum voi unii o să ziceți, păi tu de ce nu te-ai dus acolo? Pentru că eu am plecat de data asta doar pentru 2 zile, sâmbătă și duminică, și am coborât și eu la cea mai apropiată aici să mă relaxez un pic, la 140 de kilometri de mine. Până acolo am 450, vă dați seama, să mă fi dus pentru 2 zile acolo, 450 dus, 450 întors, era un casino. Acolo merită să te duci cu săptămâna, cu 2 săptămâni, când e mai departe, înțelegeți? Asta e. Dar a fost bună și asta, ne-am relaxat. Care e în Italia aici pentru o zi, 2, care să coboare până la Spezia, la Carrara, la Viareggio, la Lido di Camaiore, la astea, merge, nu e că e de aruncat, dar nu e ca și în partea cealaltă. Când am venit sâmbătă, era în șoper ăștia de la autostradă și n-am reușit să plătim nimic. Acum așteptăm să luăm bilet, adică intrăm să luăm bilet și să vedem în partea cealaltă. Mai sunt în șoper când ajungem să plătim, dar nu cred. Acum sunt curios dacă o să ne vină vreo amendă acasă. Transito libero. Ah, da, uite, nu ne dă. Șoperă, tranzito liberă. Suntem în, cât suntem azi? 16, nu? Da, uite și aici, vezi? Acum vedem la ieșire. În cazul de mancanța emisiune de biglietto all'uscita dichiarare al stazione di Spezia. Adică de aici suntem intrați pe autostradă. Nu, dar nu ți iese degeaba. Nu e, dacă zice șoperul, nu-ți dă, că nu dă la nimeni. Totul e roșu, barierele ridicate, deci același lucru. Acum în partea cealaltă vedem dacă putem să plătim, bine, dacă nu, dar sâmbătă când am venit am luat bilet din partea cealaltă, iar aici era așa, scria șoperul. Acum o să ne vin acasă, nu știu care e situația, oricum eu am o filmare făcută și am spus că în data de am arătat acolo tichetul ăla că era șoperul și n-am reușit să plătesc. Acum dacă ar fi gratis, să zicem, sperăm să fie și liberă, măcar dacă tot nu dăm bani, să ajungem repede acasă. Gata, Parma Ovest! Am ajuns acasă fără nicio peripeție, totul normal. Bine, am ajuns acasă. Mai avem vreo 25 de kilometri de drum național până acasă. Dar ce era cel mai important, să scăpăm de autostradă, că aici se putea face marile blocaje, ambuteiaje. Am ajuns și în casa de plată și văd că aici o să plătim, că e cam coadă și dacă era tot liber, se trecea ghiuleacă în partea cealaltă. Buonasera, dalla Spezia. Guarda, una domanda. Ieri sono entrato di qua, ho preso il biglietto, ma da Spezia non sono riuscito a pagare perché c'è il sciopero. No, c'era sciopero, non deve pagare nulla. Sicuramente? Sì. A Spezia mi hai detto ora? Sì. Ciao, grazie. Gata, deci pentru ieri când ne-am dus a zis că nu trebuie să plătesc nimic. Bineînțeles că eu l-am și pe el acum, care a dat pe gură. În caz că îmi vine vreo multă, eu nu plătesc decât autostrada, kilometri, mai iau după ei. Da, și autostrada a făcut 13 euro. 13,80 €. Da. Adică vreo 100 de kilometri, 90 ceva de kilometri de autostradă. Asta e cam scumpă autostrada asta, pentru că trece munții Apenini.